venit la al patrulea episod din FTL sezonul 2. Da, este al patrulea, nu al cincea, am greșit data trecută. Pare rău. Deci, data trecută suntem proști. Am fost proști. Aoleo, ce... Așa, am rămas cu 3 la viață. Și dacă nu dau de un store imediat, suntem morți. Jump. Aș vrea un store. Dă-mi un store, te rog. Dă-mi un store. Nu vreau scrap, vreau store. Store. Vreau un S-T-O-R-E. Mai am 3 la viață. Oh, căcat. Ești prost. Oh, fucking hell. What the fuck? Și prost, plecăm imediat de aici. Bagă naibii. Fă-te mai repede, fâtâlule. Fâtâlă, repede. Nu, ești prost. Un colovitor este mort. Pula. Aoleo, căcamaș. Căcamaș. Ar fi trebuit să accept de ofertă atunci. Ok. Ne vedem în 5 secunde. De fapt în 0,8 secunde. Salutare, salutare. Ne... Fucking shit. A fost 0,3 secunde. Deci. Da, știți 10 scrie, bla bla. A luat doar GPUC, că este proști, tot pe normal. Deci până nu termin unul pe normal, nu mă las, deci doar pe normal. Mă, du-te încolo, vrei să te bat, mă, vrei să te bat, mă. Bă, tu-i nebun, bă, vrei să te bat, îți dau una la arme. Nu te vezi. Că nu te vezi. Că nu te vezi. Și nu te mai vezi după aia. De ce a trebuit să mă... fuck you! Fuck you! Câtă viață am, nu știu. Cred că ar trebui să îmi pun bani mai mult pe shield-uri. Nu pe defense. Nu știu. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Nava asta e tare rău. De o altă navă. Oh, fucking shit. De ce am murit? De ce? Aoleu. A trebuit să mă de la început. Doamne ferește. Păi, aoleu. Crezi tu că ne mai predăm acum? Ia uite. Mai predați-mi... Mama, o să fund din foc. Răciți. Ha, aoleu. Sunteți morți, răciți-vă. Ha. Bam. Va acolo. Rebelii naibii. 15 scruri, sunteți așa de cucalari. Aoleu. Da, sigur. Ok, contact the survivors. Ok, mersi. Deși survivors... Oh, mersi, asta chiar că-mi trebuie. Oh, store! Nu am nimic să vând, nu am nimic să cumpăr. Sunt așa de cocalar, n-am bani. Nu, n-am bani, nu. Sunt sărac ca un cocalar, ce sunt eu. Da, eu. Sunt sărac. Your ship is for ignore. Fuck you. De ce a trebuit să mor? Yeah. Scan reveal a large asteroid field near a short-range scanners may discover useful. Explore. Oh, mercy. Scrap. I want some scrap.
Because I'm poor for scrap. Fuck you so much. I hate you. I hate you. Haideți, încărcați-vă mai repede. Știți ceva? De fiecare dată dă naibii de medical bay, bag la evade, m-a săturat. Nu mai avem pe Aki care să repare. Ne plăcea Aki. Cai. Îmi plăcea de Aki. Haideți, mă. Bam, bam. Călare. 1, 2, 3. Eu zic că ești colar, băi. Da. Na. Eu zic că ești colar. Eu zic că tu ești colar. Aoleo. Nu mă o să trimit pe nimeni să repare aia. O să-i trimit pe Luci, pe mine și pe Lucian acolo, dar după ce stai în bătălia asta, Frist, ești prost. Dă-mă la arme. M-am tutu mut. Și tâmpii sunt. Noi suntem gata să dăm jump oricând. Oricând și oriunde. Tu-te muti. Oh, fuck! Cine moare? Andy? 17. Bă, du-te încă, n-am chef de... N-am chef de... Aoleu, nici dorurile nu merg. Bă, ești prost! Ți-mi-l pe Bob acolo. Aoleu. Bam. Hai că stinge asta focul. Andy, du-te și ajută-mă să repar ușile, voi doi repara și asta. Mamă, ce cu călarime. Haideți. Haideți, reparațiile. Haideți. Reparați, încași. Ok, ăsta are 100, ăsta are 100. Nu, Mihnea are 85. Deci tu te duci înapoi la scuturi. Ăsta cât are? 120, mă, deci tu aici. Te-ai reparat, ok. Te-ai reparat, știi. Hai, Bobu, grăsane, până ajungi tu acolo. Hai, Luciane. Arachnidă ce ești. Haide. Asta right. Jump. Exit. Două naibii de treabă. Ești prost. Bridge 2. Habar n-am ce face. Habar nu am. Deci dacă mă întrebați, habar n-am ce face. Ok, ne-am dus la rock. Chestii. Aoleu. Chestii, rock. Chestii de rock. Oh, fuck you so much. Fuck you. Hai să o încercăm pe asta. Pentru că habar n-am ce face și poate e ceva util. Aoleu. Calarime, cu calarime 100 la 1000 la infinit. La... Oh, ești prost. Ce bună e asta, mamă, ce bune. Bă, ești prost. Tot acolo ai dat. Ce bună e. Mama, a dat briciul, ea imediat l-a făcut praf. Scutul. Frai naibii.
Du-te, mă. Le dau una și la motoare. Ce tare e briciul ăsta. Ce chiși cu tine. Aol, ce mișto. Mamă, ce bine că l-am găsit, acum sunt mai fericit. Yeah. Am găsit ceva util. Ceva util, ceva mișto. Fraierilor, he, he, he. Fără oxigen voi muri pe capete, da, da, da. Da, da, da. Merci beaucoup, store. Bam, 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 bam. Rock-ul ăsta e foarte bun sector de rock, pentru că vrem să ne luptăm cu mărețul Rock Leader. Uite, bă, că rămâneți fără arme imediat cu briciul ăsta. Cu briciul. Cu bureac. Bridge. Da, e bridge. E bridge 2. Oh. Știu. Nu e, pe slotul 2. Oh, ce dracu e aia. Ce dracu. Am rămas fără scuturi, dar las că și voi rămâneți fără arme. Vă dau una la... Nu știu. Cred că dau tot una la scuturi după aia. Bam! Try reload, da. Ha, fraierilor. Ce mișto e. Proști naibii, fuck you. În stil mare. Ăsta nu face damage-uri, dar le lasă fără... Da, stai și foarte bine, dăm una la scuturi, una la arme, după aia facem un burst laser-ul damage pe aici. În toate direcțiile. Hai, burst laser-ul trage. Bam, bam, bam. Rezist, hă? Rezistați voi în altă parte. Da, te-ai pus tu pe armea aia. Miuc. Ai rezistat tu ceva, nu? Las că vine acum, asta rămas fără oxigen. Ha, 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 lere. Ha, frailer. Da, da, da. Un nou început. Se va numi acest episod, da. Nou început. Perfutele. Așa, încă așa. Ok. Ce trebuie să hiruiască Luci și Mihnea și Andy. Baba e full? Da, e full. Mamă, calarii ăștia au încasat la lovituri. Calarii ăștia 3 pe care vedeți aici au încasat la lovituri. Ok. Jump. Vreau să mai explorez acest sector pentru că este foarte bun acest sector. Ok. Nu știu, mă duc și eu pe sus, eu prin dreapta. Chestii. Bă, ce cu călării. Bag la motor. Hai, cam am destul timp până vin nebunie. Ok, deci nu mai am nevoie să... Deci, mercenaries are swimming in the galaxy now, knowing that their less than legal services are intended during the period of hire the mercenary to delay the rebels, hire the mercenary to scout the sector, fight the ship, you have no... Știi ceva? Chiar vreau să am nevoie de scrap. Îți dau una la arme, ăsta îți dau una la scuturi, după aia avem cu burst laser-ul la arme. Și mai am și evade, și aici și beam, și beam-ul e o porcărie. Oh, ce fac praf pe ăștia? Oh shit, am... Oh shit. Ah,
De ce ai dat miss, mă? Bă, nenorocitule, băiete, de ce ai dat miss? Nu te înțeleg, deci nu înțeleg ce zici tu, de ce ai dat miss? De ce ai dat miss? Te întreb și așa frumos, de ce? De ce? De ce ai dat miss? De ce m-ai făcut să aștept și mai dai una și îmi consum tu rachetele mie? Îmi zici? De ce? Friday! Bem la scuturi. Cum ai îndrăsnit, nenorocitul, dracu ce ești. Aoleu, ce vă fac eu acum la arme cu birthday? Mamă, ce cocolorime, în lumea asta există multă cocolorime, mâncava și la drone sistemul vostru. Nu! Mai dau la scuturi, că ăștia își separe scuturile acum, sunt cocalari rău. Haide, birthday-ul, nu vreau să-și încarce scuturile. Nu vreau să-și le repare, haide, dă! Așa, mă. Și dăm una la oxigen. Că-mi place mie să mor sufocând. Ăsta nici n-a reparat. Bă, Luciane, ce n-ai, bă, Luciane? Și-au pus aia în funcțiune. Frate. Mă, încă o lovitură și am făcut. Și o dau la arme. Frate. Așa. Sunt fericit. Bine, hai vedem ce putem să facem acum. Deci. Aș vrea să... Nu știu. Ne vedem data viitoare! Nici ce episod a fost ăsta. Până la 4 ne vedem cu 5. A fost bine. Hai, peace.